Sunt în a patra zi de greva foamei. Vreau să vă spun că nu este ușor, nu recomand la nimeni și chiar mă rog la Dumnezeu ca să facă dreptate în țara noastră și în lume, ca nimeni niciodată să nu mai recurgă la această formă radicală de protest. În a doua zi m-am simțit foarte rău. 3 ore am fost un pic descumpănit, dar a trecut. Este adevărat că noaptea e foarte frig, iar eu, din cauza faptului că sunt nealimentat, simt temperatura cu cel puțin 3-4 grade mai jos. Adică dacă afară sunt 7 grade, eu simt temperatură de 3, maxim 4 grade. A fost salvarea și ieri și astăzi. Am probleme cu glicemia, adică a coborât sub 100, undeva la 90-86, din cauza nealimentării. Tensiunea încă se încadrează în parametrii normali. Este adevărat, odată ce zilele curg, situația se va înrăutăți. Nădăjduiesc la Dumnezeu că voi prinde putere și poate va răspunde și domnul prim-ministru mai repede ca să închei protestul cât mai curând. Să merg acasă la familie, am 5 copii, muncesc pentru ei, le asigur cele necesare și asta vreau în continuare. Hristos a înviat, sunt preotul Petrică Leașcu, nu sunt depus din treaptă, nu sunt caterisit. Mă aflu aici în fața Guvernului României pentru că am făcut numeroase memorii către domnul prim-ministru Nicolae Ciucă în legătură cu frauda făcută de Înalt Preasfințitul Teodosie de la Constanța în 2010, fraudă ce a presupus suma de 100.000 de lei primită de la Secretariatul de Stat pentru Culte. Secretariatul de Stat pentru Culte se află în subordinea directă a premierului. În 2010, cum v-am spus mai înainte, Înalt Preasfinția sa, Teodosie, a fraudat suma de 100.000, iar justiția, ca să acopere această fraudă,
m-a condamnat pe mine pentru înșelăciune. Și acum ne aflăm în situația în care bugetul de stat este prejudiciat cu 100.000 de lei. În cazul în care domnul prim-ministru va răspunde petițiilor mele și va lua atitudine și va lua măsuri pentru recuperarea acelei sume de bani și se va constata că a fost fraudă, eu pot pe calea extraordinară a revizuirii să îndrept acest lucru. Nu sunt împotriva bisericii, sunt un preot al bisericii, nu sunt împotriva ierarhilor, dar înalt preasfinția sa Teodosie a greșit când a fraudat prin parohia Sfinții Trei Ierarhi. Nu a făcut-o direct, a făcut-o printr-o parohie, printr-un preot din Constanța. Și lucru și mai grav. Este adevărat, înalt preasfinția sa este om, poate greși, trebuie să admitem lucrul acesta, dar este imperios necesar să recunoască greșeala, să-și ceară iertare și atunci lucrurile se vor așeza. Fac lucrul acesta și pentru faptul că foarte mulți bani de la Secretariatul de Stat pentru Culte sunt deturnați. Spre exemplu, anul acesta este alocată suma de 382 de milioane de lei. 382 de milioane de lei, adică vreo 78 de milioane de euro. Nu există criterii de distribuire a acestor bani către biserici, nu există transparență, banii vor fi împărțiți doar din pixul domnului director Frunză cu atribuții de secretar de stat la Secretariatul de Stat pentru Culte. Și pot să o spun cu toată responsabilitatea că marea majoritate a banilor sunt dați pe trafic de influență și mită, adică, da, preoți care duc sume de bani la diferiți deputați, senatori, miniștri, ca să prindă o finanțare de la culte. Sunt comunități săraci, cu oameni limitați financiar, care vor și ei să repare biserica sau să-și construiască o biserică și nu au fondurile necesare. Și chiar dacă depun dosar la Secretariatul de Stat pentru Culte, nu primesc bani dacă nu au o relație, dacă preotul nu intervine la vreun deputat sau senator. Din acest motiv, și pe calea aceasta, cer premierului să creeze sau să stabilească criterii clare de distribuire a banilor, să nu se mai facă pe trafic de influență, să fie distribuiți acolo unde este nevoie. Eu aș fi putut răbda până la urmă nedreptatea care mi s-a întâmplat, dar nu pot accepta un rău în cadrul bisericii. Mulți vor spune că biserica va fi hulită. Nu este adevărat. Pe timpul Mântuitorului, un apostol, Iuda, fura din punga care se strângea bănuții pentru întreg grupul apostolic și Mântuitorul. Lucrul acesta este menționat în Evanghelie. Ba mai mult, l-a vândut pe Mântuitorul. De asemenea este menționat. Petru s-a lepădat de 3 ori de Mântuitorul Hristos. Și avem acest lucru scris în Evanghelie fără ca instituția apostolică să fie cumva afectată sau decredibilizată. Păcatele trebuie scoase la lumină, condamnate și îndepărtate. Din acest motiv mă aflu aici, pentru a informa opinia publică cu privire la această faptă de o fraudă care înseamnă furt. Când fraudezi banii publici, furi. Și cum s-a realizat această fraudă? Simplu. Ana a primit suma de bani, 100.000, pentru placarea cu marmură a Bisericii Sfinții Trei Ierarhi din Constanța și a înaintat dosar de justificare a sumei de bani fără ca lucrările să fie executate. Și a rămas cu bani. E cel mai simplu lucru.
să primești de la stat o sumă de bani pentru un anumit obiectiv, vii cu justificare cum că obiectivul l-ai făcut, l-ai realizat, dar în realitate obiectivul nu există. Și asta se numește furt. De aceea, toți cei care vor urmări și se vor simți, cum să zic, revoltați, Doamne ajută, de faptul că, iată, vorbesc de rău pe înalt preasfinția sa Teodosie, care este adevărat, lucrează foarte mult în slujba bisericii. Asta nu acoperă acest păcat. Păcatul acesta trebuie mărturisit și va primi iertare. Sper din tot sufletul ca și Patriarhia să ia atitudine, pentru că am depus o plângere la Sfântul Sinod împotriva înalt preasfinției sale Teodosie. Sper ca opinia publică să ia atitudine, ca lucrurile să se așeze, ca în România să se fure mai puțin. Și dacă se va fura mai puțin, aveți convingerea că se va trăi mai bine.